Ce se întâmplă când un profesor merge dincolo de materia predată și le deschide fetelor ușa către tehnologie? Majoritatea copiilor se întreabă de ce am nevoie de atât de multă informație, ce fac cu această informație, cum pot să o transfer în viața de zi cu zi. Suntem la Liceul Tehnologic General Ioan Culcer din Târgu Jiu, unde doamna profesoară Diaconița Cristina a ales să organizeze un eveniment tip Hackathon Technovation pentru a le arăta fetelor cât de puternice pot fi prin tehnologie. Eu predau limba și literatura română, aparent nu are niciun fel de legătură cu informatica, nu am studiat. Am pornit demersul pe pași mici, dar concreți. Am făcut o scurtă introducere a întâlnirii noastre de astăzi, prin care să captez atenția copiilor și să-i fac să înțeleagă cum că atelierul nostru este în primul rând interdisciplinar și de lucru în echipă. Mi-a plăcut să cooperez cu colegii mei, cu fetele pe care abia le-am cunoscut pe unele dintre ele. Eu am gândit echipele mixte, tocmai pentru a-i ajuta pe copii să socializeze, chiar dacă nu se cunosc, și să învețe ce înseamnă colaborare, e foarte important. Pe unele colegi de echipă nu le cunoșteam și a fost foarte interesant să lucrăm împreună. Am dezbătut diverse opinii și subiecte și am ajuns la o opinie comună. Le-am povestit puțin ce presupune procesul în sine, faptul că se desfășoară pe etape, începând cu identificarea problemei sau legat de problemele sociale sau pe turism. Noi am mers pe poluarea aerului. Sunt prea multe deșeuri și ne gândeam că poate facem ceva pe viitor să reducem. Egalitatea de gen afectează în special femeile și fetele. În timpul hackathonului, fetele învață să gândească precum inovatorii și să găsească soluții pentru problemele din comunitatea lor. Cumva le-am oferit o pârghie de care copiii se pot folosi ca să poată să meargă mai departe către realizarea unei schițe sau a unui prototip care să ducă către partea digitală a proiectului Technovation Girls. Cel mai mult m-a motivat dezvoltarea unor subiecte care sunt de interes comun, foarte multă comunicare pe probleme reale. Profesorii devin mentori care inspiră, modele care le arată că tehnologia nu are gen, ci doar pasiune. Pasiunea o poți descoperi de acolo de unde nu te aștepți, când nu te aștepți, și fiecare dintre noi este important pentru comunitate și poate aduce ceva în plus comunității din care face parte. Am descoperit împreună, iată, copii care au venit cu idei valoroase, copii care ne-au surprins. Astăzi, alături de elevi au participat și băieți care au vrut să-și susțină colegele, pentru că tehnologia are nevoie de diversitate și colaborare. S-au oferit să participe la întâlnirea noastră, tocmai din curiozitatea de a înțelege ce presupune programul în sine. În spatele fiecărei eleve care învață să codeze, este un profesor care a ales să aibă încredere în ea. Ceea ce facem îi ajută să aibă un rol în comunitate, să-și găsească și ei identitatea în cadrul comunității în care trăiesc. Ne ajută să evoluăm. Viitorul nu are nevoie să fim perfecți, ci să fim curajoși. Orice profesor poate să aducă Technovation în școala sa. Noi, ca profesori, să fim conștienți că generațiile care vin acum sunt clar digitalizate. Dacă ești profesor, implică-te, iar dacă ești elevă, încearcă. Schimbarea începe cu tine. Măcar încercați și pe urmă vedeți dacă vă place, dacă nu, dar încercați. Ar trebui să aibă încredere în ele că pot să reușească ceva. Technovation!